Bună. Aș vrea să îi fac o promovare lui Antonio Enache, un abonat de-al meu. El are un abonat cu mine 2 și da, ia Canioane, Eurotrack, Pixel Game, un pușcător. A dat refresh. Da, acum nu vă oblig să vă abonați la el, nu vă oblig, adică dacă vreți voi. Nu vă oblig așa ceva. Da. Cam asta a fost și video-ul ăsta. Dacă vreți și voi promovare, adică vreți să vă fac o promovare așa, scrieți în comentarii promo și eu o să citesc, să văd cine vrea. Bine, pa!